Oamenii poartă bijuterii în momentele speciale din viața lor. Poartă bijuterii din aur pentru completarea identității și personalității lor. Echipa care lucrează aici este o echipă plină de profesionalism care te ajută să-ți alegi o bijuterie. Maria, una dintre persoanele care vând aici în magazin, îmi cunoaște deja toate gusturile, se ocupă de mine. De peste 17 ani, tocmai încrederea clienților noștri ne-a motivat să călătorim peste mări și țări pentru selectarea celor mai potrivite bijuterii. Colecțiile Safirelli includ pe lângă modelele de bază piese unicat cu un înalt standard de design și execuție, lansate periodic cu ocazia târgurilor de specialitate din Italia. Știm că bijutierii italieni sunt cei mai buni și prin Safirelli au ajuns și în Bistrița. Vorbim de o varietate de combinații de aur alb cu aur galben, de aur roz, de piese cu lucrătură manuală, de dantelărie în aur, de piese cu email de diferite culori aplicat. Este important de știut faptul că valoarea unei bijuterii nu este influențată doar de gramajul ei, dar mai ales de maestria execuției. Îmi place că sunt în permanență aduse modele noi, care nu se găsesc chiar oriunde pe piață. Putem spune că Safirelli Bijuterie este o interfață între talentul și maestria bijutierilor italieni și români și dumneavoastră, clienții noștri. Vom fi încântați împreună cu colegii mei să vă prezentăm colecțiile Safirelli Bijuterii în magazinele noastre din Bistrița, Centrul Istoric și Măgura Shopping Center.